Salutare totul lumea, bine v-am găsit la un nou episod de 5M, bă, de când așteptați voi, bă, episodul ăsta, da, deci n-am mai postat de ceva timp. Și da, titlul nu este clickbait, o să vorbim imediat despre titlu, deci vreau să vă anunț, frate, că o să mă reapuc de 5M, așa, văd cum vă place și vouă, adică dacă vă place seria. Deci dacă mai vreți episoade de 5M în continuare, acum episodul o să-l filmez la ora 12 noapte, aproape, și de aia nu joc cu nimeni și sunt singur, dar probabil o să fac și live-uri și chestii de alea și o să joc și cu voi și jefuim bănci împreună sau vedem ce facem chestii cu abonații. Dar ăsta e așa mai mult un anunț să vă zic că am reînceput seria de 5M și o să vorbim despre titlu, adică mă apuc de bike vlog, da, nu e clickbait sau ceva, nu scrie Ilies Vlogs pe mine, chiar mă apuc de bike vlog, dar dacă mai vreți episoade de 5M în continuare, hai să zicem noi 500 de like-uri la acest episod și da, hai să vorbim despre titlu. Da, vreau să mă apuc de bike vlog acum, fix înainte de iarnă, fix înainte să fie, mă rog, nu cred că o să fie, nu știu ce iarnă, că anul trecut era destul de cald afară, mă rog, pentru o iarnă, adică erau 0 grade și iarna de obicei alte ierni erau și minus 10 grade. Deci a fost destul de ok iarna trecută. Sper să fie așa și iarna asta. Dacă nu e aia, eu merg prin zăpadă cu bicicleta și da. Deci zilele astea probabil o să împrumut de la cineva o bicicletă, dar peste o lună, două aș vrea și eu să-mi iau o bicicletă nouă. Eu am acum o bicicletă, dar e vai și amară de capul ei, adică a suferit mult la viața ei. Și n-am cum să mă dau cu ea, că are și roțile sparte, are și cauciucul rupt, trebuie să o schimb, frate, cred că dacă vreau să o schimb, trebuie să cumpăr alta mai bine decât să o schimb pe aia, că dai seama că n-am. Și vechi, eu am de vreo 6-7 ani, deci n-am ce face cu ea, oricum e vai și amar și vreau să-mi iau și bicicletă nouă și nu o să fac neapărat bike vlog prin oraș, dar am și niște colegi care se mai dau și cu bicicleta pe la școală și probabil o să mergem și prin... Ia stai, frate, ia ce vrea, stai, ia că-s curios ce vrea. Mamă, ăsta a îmbrăcat așa, mafiot, poate mă jefuiește ăsta acum. Da, frate. Da. Da, tu mă auzi? Ăsta nu mă aude cu aia. Unde se duc? La primărie. Ah, ok. Stai să pun checkpoint, că e pe aici undeva primăria. Where is the primary, man? Primărie cu aia, uite aici. Frate, la 200 de metri era... Uite, frate, unde e primăria, să-mi bat piciorul, mă. Gata, frate. Cu asta... Cu Dacia. Hai să-ți dau un cadou, vrei? Ai ceva? Ai bănuți? Bă, am, de-abia am început, am 7000, dar nu trebuie neapărat să-mi dai. Am zis că nu trebuie neapărat. Vezi că vă jefuiește ăsta, în costum. Vă jefuiește. Care? Mă duc după el, mă duc după el, Mamă, ce se ceartă ăștia aici? Mă duc după el, bă, mi-e frică, bă. Care scă... Mă-l dau afară din mașină cu aia, că m-ați băgat în sperieți. Lează jucător, cere buletin. Hai că vin. Uai, mi-e frică, îmi pui mie. Băi, ce se... Păi de ce? Pe mine, bă, pe mine. Asta mă jefuiește cu aia, dă-te dracu. Du-te, mă, dă-i. Asta mă jefuiește, iau mașina asta și fu... Aaa, gata, s-a terminat. Bă, ce mă călcați, domnule? Să-i fur mașina asta cu aia să fug, îmi pui mie, că... Mă jefuiesc ăștia aici cu aia, eu n-am banii, sărac lipit. By the way, joc pe serverul Ares din comunitatea Simply Goods, ca să știți și voi așa, că nu, mamă, eu am fugit de aici cu aia. Cum m-am mai jefuit unii, bă, stai că trebuie să mă să iau pizza, mă. Că eu livrez pizza, mare pizzara aici, știu. Uai, eu când eram mic, credeam că meseria în care livrez pizza se numește pizzar. Vă dați seama, mare pizzar ce eram eu când eram mic, frate. Și eu încă vreau să livrez pizza. Deci, dar dacă e vreo pizzerie interesată de un copil de 15 ani care vrea să livreze pizza pe bicicletă și să facă bike vlog, să mă anunțați pe Facebook, Raul Alexandru. Sau puteți mesaj pe YouTube. Chiar vreau să livrez pizza și în viața reală cu bicicleta. Sunt un curier de nota 10, vă promit. Nu o să mănânc deloc pe drum pizza. Mai să-mi bag, eu cred că dacă aș livra pizza cu aia n-ar mai ajunge pizza aia întreaga acasă. Îmi mai de cap, meu, bă. E ok. Și hai să vedem, luăm pizza de aici. Deci serverul ăsta e super șmecher. Băi, am jucat și pe Extreme Zone. Acum sper să nu vină băieții de pe Extreme Zone să zică: frate, ce n-ai băjut aici? Băi, eu joc pe mai multe servere. Nu joc neapărat, adică nu m-am... Bă, cu aia... A, nu, m-am speriat, uai ce m-am speriat. Am crezut că mi-au dispărut toți banii, pui mie. Și aș vrea să-mi iau un X5, mă. Deci X5-ul ăla e blanao, frate. Bă, nu, deci eu niciodată nu o să cer donații, că am văzut cu aia că avea unul, numele Raul 2K pe server. Deci îmi poate să-și pun același nume cu mine, numai că dacă, adică dacă scrie în chat îi apare Raul 2K, dar dacă vorbește, nu știu dacă vorbește apare Raul 2K, dar ID-ul nu e la fel, deci uitați-vă și voi la ID-ul, nu știu ce ai. Uite ID-ul acolo, 4589, deci ID-ul meu e 4589, deci dacă vine alt Raul 2K pe server și vă zice: frate, dă-mi și mie, nu știu, bani sau ceva, să nu-i dați, frate, bani, că eu nu o să cer niciodată bani de la abonați. Mă rog, am mai cerut, dar e partea a doua. N-o să prea cer eu bani de la abonați, că... Na, prefer să-i muncesc singur. Bine, dacă vreți să-mi donați pe stream, puteți să... Glumesc, mă, glumesc. Mamă, cerșetor de Ilies Vlogs V2, în pâine.
Nimă. Uai, mormă, gata, bă, s-a terminat. Da, frate. Bă, ai ceva, ai ceva măcar la tine. Nu prea am, frate, am 400 de euro, 400 de dolari. Și nu bani, mâncare. A, mâncare, da, am pizza. Hai că-ți dau, dacă vrei. Prevă că mă jefuiește dacă scoate pistolul. Gata, s-a terminat șmecherie. Aoleu, văleleu, văleleu, a, frate. Aoleu, trebuie să-l controlez dacă are bani. Stai un pic. Controlează-l tu, controlează-l. Bă, gamea și pici. O, aia am cuțitul, să-i fut un ai cuțit să... pornită, da? Da. Am și o filmarea pornită. Are 1000 de perfect, te pui și singur. 1300. Ia uzi. Dă-ne și 9600, să nu luăm pe toți. O... Ai grijă, are cuțit. Nu contează. Oferă bani. Stai, vino mai aproape, să nu-i dau la asta la altul. Oferă bani, 600. Aoleu. Stai, deci stai să... Deci are păr așa, are tricou alb. Gata. 600, te rog. I-am dat. Bun. Bine, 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 bine. Mergi în față, leargă în față, te rog. Păi nu pot să iau mașina, să vun. Ia auză-l cu aia, mamă. Dă-i tu mașina, hai. Gata, boss. Hai, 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 hai. Fugi, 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 fugi. Hai că-l țin eu minte. Trage, trage, n-ai. Avea un B, deci un Mercedes așa crom, freză roșiatic așa, tricou alb. Ok, hai să sun poliția. Mamă, ce-i fala asta pe ișa, mai stai că îi simte BMW, nu BMW, auzi la mine BMW-ul cu aia Merțan. Stai că sun la poliția acum. Fie-mi ce-i fala bulangiu ăsta, se crede el șmecher. Mamă, ce-i fac. Bă, unde-i poliția cu aia, uite telefon, îmi pui mie, unde-i telefon aici? Sau, mă, nu, mă duc eu la poliție, de fapt, stai că mă duc eu la poliție. Unde-i poliția? Where is policeman? Asta e, cred că e. Da, aici e poliția. Hai că mă duc eu la... Mamă, frate, ce-i fala asta acum? Mi-a luat el 600 de dolari. De fapt, nu cred că o să iau banii înapoi, dar la că vede el acum. Deci un Merțan cromatic așa, freză... Nu vine acum roșiatic ăla, mă, cum se numește în pui mie? Nu roșiatic, nu există culoarea roșiatic în pui mie. Nu avea roșiatic cu aia. Eu daltonist în pui mie. Acum am... Mă rog, avea părul ăla, îi fac eu acolo, îl desenez. Hai de pui mie, bă. Dacă, bă, eu nici n-am permis să-mi pui, mi-e sper să nu mă vadă poliția cu mașina să mă oprească cu aia, că eu acum am dau seama. Eu mă duc să le reclam pe unul că m-a jefuit de eu conduc fără permis și conduc și cu 160 la oră prin oraș. Deci, vă dați seama ce mare mafio ce-s eu aici. Dar nu că mă duc acum la poliție. Bă, și nu mai știu pe prietenul lui cum îl chema, mă. Nu cum îl chema, cum arăta cu aia, că eu m-am uitat doar la care m-a jefuit, dar... Uai, se auzi. Domn poliție, stați așa, domn poliție, stați un pic. Da, cred că e misiune, nu se oprește. Hai că mă duc eu aici la secție și le zic la băieți ce s-a întâmplat. A, că acum mare reclamație ce-i pun. Dar nu cred că mai primesc banii înapoi. Bine, la... Na. Nici la 600 de dolari îmi primi. 600 de dolari fac din 3 ture de pizza, dar... Vreau să... Mamă, cu aia, dar ce m-a păcălit, mă. Ce m-a păcălit, frate. Așa fac și eu, să-mi bat piciorul de nu fac. Îi zic, dacă are mâncare, mă dau jos cu pistolul la el. Dar bine, nu puteam... Puteam să-i dau și un cuțit, dar... Ioi, mă, ce... De ce am ajuns aici cu aia? Nu cred că aici e secția. Sau? Băi, nu e aici secția cu aia. Stai un pic. Ce e asta? What is this, man? Așa, mă. Stați un pic să mă uit eu aici unde e poliția, că... Mă sună cineva. What the fuck, man? Stați un pic. Unde ești, mă? Garaj cadet, ok. Garaj polis. Da, mă, garaj polis, da. Garaj polis, presupun că acolo e și poliția unde e garaj polis, nu? Presupun, nu știu. Că pe Extreme Zone Park erau... Mă rog, iconițele erau la fel, dar... Eu știu că la insigna asta era poliția, era secția de poliție pe Extreme Zone, unde jucam eu înainte, dar acum nu știu. Și da, m-ați întrebat mulți, bă frate, de ce nu joci pe Hades, că acolo joc eu chestii de astea, ați un pic că mi-e să răgâi. Gata, mă scuzați. De ce nu joc pe Hades și chestiile alea, bă, pe Hades mi-am luat bana seara, îmi pui mie că m-am întâlnit cu Epic Shorty și am intrat cu 200 la oră în el și s-o enervat și mi-o dat bani. Bine, am fost pe LRP, aia e partea a doua, dar am fost bulange, uite aici e secția, aici e secția, da. M-am spus să... Cu aia nu e. Ba da, mă, l-ai modificată. Lol, ce tare au făcut-o cu aia. Sper că aici e secția. Da, aici. E cineva aici? Vreun polițist aici? E vreun polițist aici? Hello? E cineva aici? Bă, sun la poliție, îmi bat piciorul cu aia. Telefon. Nu anunț, mă, servicii. Poliție. Adaugă un mesaj. M-a jefuit cineva. Așa, ai anunțat, ai sunat la poliția. Vine poliția. Bine, nu cred că sunt mulți polițiști la ora asta, on. Dar vreau să-l reclam pe ăla, mă. Că îi țin minte și cum arăta. Uai, blugi, nu știu dacă avea blugi. Hai, mă duc să mai livrez pizza până atunci. Avea blugi, că nu mai știu, bă. Chiar nu știu dacă avea blugi sau nu. By the way, eu mă plin cu mașina asta la Caterinca acum, că... Bine, de fapt, stai, că ați văzut și voi că am Dacia. Mare mașină ce am eu acolo, Dacia.
Și vreau să strâng, de aia nu-mi cumpăr, că puteam să-mi cumpăr Logan, cred că, care e mai rapid decât Dacia Sport, dar vreau să strâng să-mi iau un X5M, că X5-ul e mașina mea de suflet, frate. Nu știu dacă vă mai place la careva X5-ul, dar X5 e mașina mea de suflet, frate. Dacă o să am bani eu de X5M, îmi pui mei vreodată, trăiți iar familia ta, mi-au să mor eu. Bine, nu că ar fi 10 miliarde de dolari, dar e 40 ceva de mii de euro. Nu poți să zici că scoți așa 45 de mii de euro pentru o mașină din buzunar. Bine, Gamio S se duce la ATM și scoate un teanc de cash, dar eu nu-s Gamio S, băieți. Eu sunt Raul 2K. Frate, eu scos, am văzut și eu Red Battle-ul ăla. Mă rog, în ghilimele Red Battle, că erau două medalii de grădiniță, în puii mei, pe care le ziceam eu când mă certam cu Ionel, în puii mei, la grădiniță pe Lego. Dar e partea a doua. Uai, sau distrecul, nu știu dacă a ajuns cineva până aici, dar distrecul ăla cu aia lui Mario Fresh, bă. Deci am lăsat un comentariu, am strâns vreo 400 de like-uri, deci probabil mulți dintre voi l-ați văzut. I-am lăsat așa, nu știam că morții pot să cânte. Am făcut referire la faptul că Alvarez practic l-a îngropat pe Mario Fresh, adică disul lui Alvarez a fost prea bun pentru ce a scos Mario Fresh. Și omul mi-a șters comentariul cu aia, deci am intrat, mie mi-apare comentariu, încă, deci eu dacă intru eu îmi văd comentariu, dar dacă intru de pe alt cont sau dacă intru de gen, dacă intru și nu-s logat, nu mai văd comentariu. Și comentariul lui Bisi și comentariul lui Rodmi mi se pare că l-a șters, deci au șters comentariile la foarte multă lume. Băi, cum să ștergi comentariile de... Bine, și-o am făcut chestia asta în trecut, dar în trecut, în pui m-am schimbat, adică e pur și simplu o critică. Bine, critică, eu am făcut mai mult hate, am fost bulangiu, dar nu contează. Cum să zici că tu câștigi? Deci tu când ștergi comentarii automat pierzi, frate, că aia înseamnă că știi că ai greșit și nu accepti hate-ul, nu accepti critica. Eu acum nu mai șterg comentarii, a zis-o că și OneFlash când mi-a comentat la videoclipul ăla pe care l-am făcut despre el, nu l-am șters sau ceva. Bine, nu m-am simțit eu pur și simplu supărat că mi-a dat comentariul ăla, că a fost comentariu fără sens cu aia, că eu am făcut video să-i explic că nu eu am donat și omul meu scrie video făcut din plictiseală, deci nu a fost... Mă rog, aia e partea a doua, hai să nu mai aduc cearta, că după aia poate iară mă iau la cearta cu el. Deci nu vreau să fac dramă, nu vreau să crez de pe dramă, băieți. Eu nu-s genul ăla să crez de pe dramă, deci nu mă să... Bine, nu mai, las că am vrut să zic ceva, dar nu mai zic, mă abțin, e ok, nu mai zic. După aia iară iese cearta pe YouTube pe aici și iară creștem în abonați. Eu mie chiar mi-a venit, eu m-am uitat acum și de pe video ăla cu roast, nu cu roast, că nu a fost roast. De pe video ăla cu OneFlash și ăla de mai de mult mi-au venit abonați destul de mulți. Vreo 300 și ceva mi-au venit într-o zi când am pus video ăla. Deci, da, pot să zic că am crescut de pe chestia aia, dar n-am crescut nu știu ce și n-am făcut nu știu ce dramă. Bine, mie mi se pare totuși destul de stupid chestia asta cu distrecurile. Bine, vă dați seama că o fac pentru bani în mare parte, că dacă aveau ceva să rezolve, se întâlneau sau vorbeau ei în privat, știi, și rezolvau. Dar că chestia asta cu distrecurile e mai mult pentru bani. Eu, sincer, eu cred că e ceva la mijloc. Nu cred că se luau la... Bine, acum nu zic despre Eminem și MKK ăla sau cum îl cheamă. Uai, sau chestiile astea. Am văzut că a ieșit acum o piesă de alu Lil Peep și alu XXXTentacion. Și tot zic în comentarii: oh my god, rip X, oh my god, rip Lil Pam, Lil Peep. Frate, despre ce vorbim? Au fost amândoi... Nu fac hate sau ceva, dar... De ce plângeți asta că au murit, în primul rând, doi necunoscuți? În al doilea rând, Lil Peep a fost relevant maxim un an, deci n-a fost legendă, să ziceți voi, mamă, rip legend sau ceva. Deci dacă căutăm Lil Peep pe net, mi se pare că a început prin 2015 sau ceva de genul. Nu știu, stai că să văd. Deci prin 2015 știu că a început să facă melodii. Nu știu, oricum, știu că de prin 2014-2015, deci... Și atunci nici măcar nu era relevant, adică n-avea, nu să zici că avea nu știu câte vizuri. Deci nu poți să zici că era o legendă Lil Peep sau Lil Pump sau XXXTentacion, da? Mai ales că până la urmă n-au făcut nimic deosebit să fie legende, pur și simplu au cântat și se drogau. Și da, Lil Peep a murit pentru supradoză de... Ai de pula mea, gata, mi-am luat demonetizare, să-mi bag pula ce prost să-s. Coi, serios, chiar am zis cuvântul ăla. Gata, băieți, am câștigat bani de pe video. Raul de capace, mamă, ce prost îs. Uite-l pe ăla cu aia. Bă. Ce facă ea acolo cu aia? Eu nu mă mai bag, mă jefuiesc că știa aeră. Bă, am zis cuvântul, frate. Nu vine să cred. Cred că o să randez și o să cenzurez. Stai.
Deci 20-34. Randez video și cenzurez să-mi bat piciorul de nucă. Că am zis cuvântul, nu vine să cred. Și îmi demonetizează video și RTX 2080 ăla e scump, frate, n-am ce să zic. Destul de scump RTX-ul ăla. N-ai cum. Sau nu cred că cenzurez, mă, îmi bat piciorul și ceva. Mă piș pe el de dolar pe care îl iau de pe video ăsta. Sau cât iau eu, 50 de cenți, un dolar. Nu mă interesează, uite, să vă dau, să vă demonstrez că nu fac YouTube pentru bani. Nu o să cenzurez cuvântul ăla. Nu o să-l cenzurez, pur și simplu că nu mă interesează. Da, l-am zis. Ce prost, doamne, și mă demonetizează. Na, mă rog, nu contează. Nu, 50 de cenți, nu e așa de mult. Bine, și videoleri mi l-au demonetizat, că am pus Mascov instrumental alu... Nici nu știu cum era, cum îl chema pe ăla care a făcut melodia. Și am pus instrumentalul pe video și mi l-a demonetizat și pe ăla. Deci, de vreo 3 zile încoa, mi-au demonetizat toate videoclipurile. Voi vă dați seama? Ăștia de la YouTube au ceva cu mine, efect. Mă rog, n-au ceva, că și eu prost că am pus melodie cu copyright, dar... Cât să fă, n-ai cât să fă. Și, bă, dacă vreți, eu cred că încheie episodul, nu știu de cât timp filmez, dar cred că filmez de vreo 15 minute, cred. Bă, dacă mai vreți să dezbatem subiecte și chestia astea, pentru că sunt multe. Și hater pot să fiu un video, pentru că am mulți youtuberi la care sunt hater. Și nu că... Să zic acum lumea, frate, ți-i ciudă că iau succes. Nu, uite, mă rog, o să vorbesc, nu vă dau spoiler, o să vorbesc despre mulți youtuberi pe care îi urăsc și pe care nu îi urăsc doar pentru că au ei nu știu câți abonați și de alea pe care îi urăsc că fac chestii nedrepte. Adică mi se pare josnic să reacționez la un videoclip și să-l monetizez, să pui 15 anunțuri pe un video de 10 minute. Și eu pun anunțuri pe videouri, pentru că, pizda mă, si trăim în România, nu se câștigă mult, chestii de-astea, da? Dar nu... Înseamnă că pe un video de 10 minute pun 20 de anunțuri cu aia, să fac bani. Pun și eu 3 anunțuri ca omul normal în pâine. Câteodată nici n-am pus anunțuri. Pe video ăsta nu o să pun niciun anunț. Adică nu o să pot să pun. Am zis cuvântul ăla pe care nu o să-l mai zic, că probabil nu l-a detectat butul de la YouTube. Și poate o să rămână monetizat video. Deci, na, pâine. Oricum, fraților, sper că v-a plăcut acest episod. Nu ezitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe la canal. Și noi ne vedem data viitoare. Salut!